Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună, vocea mea și-a mai revenit. Pe această cale trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care cu îndemnuri, cu sfaturi ați încercat să mă ajutați ca eu să pot să-mi revin. Nu sunt chiar atât de ușor de doborât, eu vă mulțumesc din suflet tuturor pentru sugestii, pentru urările de bine. După cum bine vedeți, încet, încet îmi revin. Și mă bucur să ne întâlnim din nou la o nouă lectură pentru o nouă săptămână. De fapt, este ultima săptămână a acestui an, ultima săptămână întreagă, da? Cuprinsă între 22-28 decembrie inclusiv. Așa că este ultima săptămână întreagă din 2025, din acest an atât de plin cu de toate. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, pentru cei care nu știu, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Leu. Și haideți să începem și să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Leu în săptămâna 22-28 decembrie. Ce trebuie voi să știți, dragilor din Leu, în această săptămână 22-28 decembrie. Să vedem. Nu e rău deloc. Și mai bine. Cum să nu. Bun, dragilor, haideți să vedem. Ca și numere. Avem numărul 13, numărul 4, numărul 14, numărul 5 și numărul 7. Numere care pot simboliza ceva important pentru voi sau pot semnifica ceva important pentru voi. Cred că singurul lucru pe care l-aș scoate în evidență este acela că se repetă oarecum cifra 4. Cifra 4 care este guvernată atât de Uranus cât și de Saturn. E un yin și yang, e feminin și masculin. E vorba de un arhetip familial, ceva care ține de protecție, ce ține de a lidera, da? Un cuvânt bine cunoscut pentru voi, dragilor din Leu. Se pare că ne vorbește de acea furnizare de resurse, reprezintă legea, reprezintă ordinea, stabilitatea, siguranța, dar în același timp reprezintă responsabilitatea, analiza și controlul. De asemenea, este un număr care, de obicei, printr-o atitudine destul de practică, cam te îndeamnă să obții ceea ce îți dorești. De ce? Pentru că există și multă organizare și, pe lângă acest aspect, există acea necesitate de a face un pic de ordine, de a te planifica și, în felul ăsta, de a vedea dacă ești pe drumul cel bun sau nu. Revenind la cărțile pe care le avem, avem într-adevăr și un dram de noroc și abundență și pe parte de bani și pe parte de sentimentală, da? Pe partea dragostei avem aici florile. Dar în același timp trebuie să vă spun că e posibil în această săptămână, paradoxal, chiar dacă suntem pe ultimii 50 de metri ai anului 2025, implicit al acestei luni decembrie, se pare că veți avea un succes.
fie el în afaceri, fie în dragoste, veți avea de ce să fiți mândri. E posibil să obțineți niște informații, niște vești, niște știri, niște noutăți, chiar și la nivel înalt. Asta cu precădere, pentru cei care sunt interesați poate de politică, de legile pe care se pun în practică în funcție de țara în care voi vă aflați. Dar există o noutate vis-a-vis poate de un conducător, de vreun ministru, care pe voi într-un fel sau altul cumva vă avantajează, dar care vine de la nivel înalt. Asta ce înseamnă? Că voi în această săptămână sunteți, cum să zic eu, binecuvântați. Binecuvântați poate cu noroc material sau cu noroc în dragoste. Pentru că avem florile care ne vorbesc de cadouri, de surprize plăcute și despre faptul că viața voastră cumva începe să o ia înspre bine și, desigur, romantismul nu va lipsi. Nu este rău deloc. Acum haideți să vedem asta ce ne-a spus oracolul aceștii de cafea. Dar este să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în perioada 22-28 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Leu în perioada 22-28 decembrie. Melancolici. Mai nu cred. Să știți că rău nu e deloc. Și nu se dezic, să știți, nu se dezic nici cărțile de tarot, pentru că pe lângă faptul că avem 3 arcane majore dintre cele mai bune, avem atât monede cât și cupe, care se leagă foarte mult atât de partea materială cât și de partea sentimentală. Haideți să vedem cum sunteți voi acum. Cu acest 6 de cupe sunteți ca într-o reîntoarcere poate în trecut, într-o reîntoarcere în locuri sau cu persoane din trecutul vostru, reîntâlniri, poate cu amici, cu foști sau cu familiari, reuniuni, poate cu persoane dragi vouă, ceea ce este perfect normal ținând cont că suntem în săptămâna în care avem și această celebrare a Crăciunului. Pe de altă parte, acest 6 de cupe îmi spune că sunteți mult mai creativi în această săptămână și e posibil ca unii dintre voi, tocmai datorită acestor reîntâlniri cu anumite personaje, să reușiți să vă, cum să spun eu, să fiți ajutați în domeniul ăsta al carierei profesionale. Există această posibilitate. Pe partea banilor, de moment, se pare că ori vin dintr-o situație din trecut legat, nu știu, poate de vreo moștenire sau chiar dacă ai avea nevoie de bani, se pare că vei cere sprijinul mai întâi persoanelor cunoscute de demult și înainte de a aborda poate vreo instituție financiară. Dacă vorbim de partea asta, sau puteți obține, și aici mai poate să fie, să obțineți niște bani prin vânzarea unor obiecte de valoare. Da? Pentru cine rezonează acest lucru. Pe partea sentimentală, în acest moment, sunteți un pic blocați, un pic nostalgici, cumva rememorați anumite lucruri din trecutul vostru amoros sau poate o relație din trecut. E posibil ca în acest moment pentru unii dintre voi, desigur nu pentru toată lumea, să apară vreun fost, vreo fostă și este un pic de avertisment, aș spune. De ce?
pentru că avem aici un 10 de spade, pentru că voi trebuie să vă aduceți aminte de ce această persoană, la nivel sentimental, are totuși titulatura de fost sau de fostă. O să ajungem imediat și la acest 10 de spade. Ce nu vedeți voi? Sau ce nu știți? Avem steaua. Zodia Vărsător, poate rezonează cu unii dintre voi. Steaua este cartea cea mai pozitivă. De ce? Pentru că aduce foarte mult optimism. Este cartea care ne vorbește de foarte multă inspirație, foarte mult optimism, cum să spun, o bună vindecare, o căutare de direcție foarte bună. E acea luminiță de la capătul tunelului care vine în viața voastră. Chiar dacă voi nu o vedeți în acest moment. Poate că dacă vorbim de cariera profesională, e posibil să, chiar dacă voi nu știți acum, să vină o propunere de avansare sau să obțineți un job foarte bun. E posibil să obțineți, din punct de vedere financiar, un câștig extra sau să faceți o bună afacere din care să scoateți o anumită cantitate de bani. Dacă vorbim de partea sentimentală, aș spune că pentru voi va veni o perioadă destul de bună, destul de fericită în relația voastră. Și chiar și pentru cei singuri și un pic nefericiți, să zicem, va veni o perioadă cu o șansă de, cum să spun eu, de a vă găsi iubirea. Este o carte foarte pozitivă, chiar dacă voi în acest moment poate nu o vedeți sau nu s-a întrezărit, ea există. În schimb, ce vă preocupă pe voi? Pe voi vă preocupă acest 10 de spade. Pe voi vă preocupă o trădare. Vă preocupă dacă vei fi decepționat, dacă vei afla de nu știu ce jocuri ascunse, dacă apare vreo schimbare dramatică în viața ta și cum vei depăși acest impas. Iar această preocupare a voastră pentru această săptămână simt că este legată foarte mult de această reîntâlnire, de anumite persoane, de anumite situații din trecutul îndepărtat. Ce ar trebui ca voi să știți cu acest 7 de monede? Este foarte interesant, se repetă 7, avem și aici în compoziție un 7, avem 2 zecari și avem și un 14. Și dacă ne uităm aici, se repetă cifra 14 și cifra 7. Imediat o să o dezvoltăm. Deci avem un 7 de monede care îmi vorbește de acele obiective ale voastre. Ce trebuie să știți voi? Că inclusiv planurile pe care voi vi le-ați făcut, randamentul pe care aceste planuri, aceste obiective îl vor da în viitor, depinde foarte mult de o anumită trăiere a lucrurilor. Depinde foarte mult, în primul rând, de voi. Să eliminați din viața voastră acele investiții, indiferent că vorbim de investiții financiare sau chiar sentimentale, unde voi vedeți că nu ați primit, n-au venit rezultate. Asta înseamnă o triere. Să vedeți ce este inutil, unde trebuie să mai depuneți efort și unde nu. De asemenea, trebuie să știți că acolo unde, cum să spun eu, după această balanță, ca să zicem așa, după această triere, vei vedea mult mai clar ce îți folosește și ce nu, și în felul acesta se va marca sfârșitul unei etape destul de dificile, mai ales în materie de bani. Este o gândire pe viitor, pe perioade lungi, un viitor mai lung, nu pe perioade scurte, și chiar dacă există situații în care unii dintre voi ați analizat, ați cântărit bine și încă nu vedeți
rezultate foarte mari, ca să zic așa, trebuie să aveți răbdare. Este un lucru pe care trebuie să-l știți. Trebuie să aveți răbdare pentru că aceste rezultate vor veni. Dar numai după o întemeiată și o analiză profundă în a vedea unde mai trebuie la ce trebuie să renunțați și la ce trebuie chiar să fiți persistenți. Acum, de ce anume trebuie să țineți cont în această săptămână? Și avem roata norocului sau roata destinului. Dragilor, haideți să vedem cu ce vine această roata destinului. În principal, trebuie să țineți cont de faptul că totul este într-un perpetuum mobile, totul este într-o permanentă mișcare, da? Dacă acum suntem jos, peste un timp o să fim iară sus, viața nu merge în linie dreaptă, dar nu merge așa. Ea urcă, coboară. Asta este farmecul, ca să zicem așa, al acestei călătorii numite viață. Pentru că dacă ne-ar merge numai într-o anumită direcție, n-ar mai exista, de fapt, diferența între bine, între rău, n-ar mai exista aceste valori. Asta este un lucru important pe care voi trebuie să-l știți. Acum haideți să ne clarifice tarotul, să vedem, clarificăm clarificăm roata norocului sau roata destinului. Ia să vedem cu cine o clarificăm. Dragilor, va veni o schimbare. Nu știu dacă unii dintre voi aveți ascendent, în mare parte, în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar trebuie să vă spun că veți fi mult mai independenți în gândire, mult mai rațional. E posibil, și în special cei care aveți, cum am mai spus, un ascendent în zodiile de aer. 9 de monede e o carte foarte pozitivă, e legată strict de bani și se pare că o schimbare, cum să spun eu, roata destinului sau roata norocului are două semnificații foarte concrete, dar în același timp opuse. Pentru că poate reprezenta norocul, karma, ciclurile vieții, destinul și în același timp acele schimbări semnificative care vin în viața noastră și care de obicei, nu, vin pe nepregătite. Este o carte foarte rapidă, are o mișcare foarte dinamică și în general arată rapiditatea cu care se succed evenimentele. Situațiile surprinzătoare, dacă de exemplu așteptăm un răspuns sau dacă așteptăm un rezultat, cumva ne deschide acea necunoscută, care poate să fie de bine sau de rău. E posibil, și în mare parte așa este, această carte nu este influențată, mare atenție, în mare parte nu este influențată de către noi. Este influențată mai mult de către univers și de faptul că universul are propriile sale motive de a schimba oarecum lucrurile. Divinitatea are propriile sale motive. Dacă putem vorbi de o anumită situație, e posibil să fie o situație destul de instabilă, imprevizibilă, dar, paradoxal, plină de posibilități. Indiferent, în cazul de față, văd că este o situație pozitivă, dar indiferent, dacă vorbim de ceva pozitiv sau de ceva negativ, arată de fapt o evoluție și arată faptul că ceva se mișcă către ceva, nu rămâne static, dar nu rămâne fără o anumită rezolvare. De asemenea, ne mai poate vorbi de, nu știu, de o persoană, de tine, de altcineva care, într-un fel sau altul, nu are controlul asupra unor anumite întâmplări. De ce? Pentru că deja destinul a preluat frâiele. Putem vorbi de o persoană ghinionistă sau putem vorbi de o persoană norocoasă, dar în general lucrurile se schimbă în majoritatea cazurilor prin schimbări pozitive, dar în același timp și necesare.
Iar faptul că schimbările în general fac parte din natura asta ciclică a vieții, e posibil ca un lucru să se întâmple indiferent că tu ești poate în glorie sau indiferent că tu ești poate în cel mai adânc abis. Da? Adică se culege ce s-a semănat, iar factorii pot fi afectați atât în bine, dar cât și în rău. În cazul vostru avem acest cavaler de spade. Am simțit nevoia să vă explic această carte pentru că am văzut și la alți creatori de conținut legat de tarot că îl cataloguează ca pe ceva strict pozitiv. Este o carte care, pentru a afla dacă este pozitiv sau negativ, mai cere niște cărți. Cu asta am încheiat paranteza și la voi, dragii mei, de ce anume trebuie să țineți voi cont? De faptul că cei care aveți, cum am mai spus, un ascendent poate într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, sunteți foarte activi. Ceva se întâmplă în viața voastră cu acest 9 de monede. Apare, ca să zic așa, o anumită siguranță în tine, în voi, în care te bucuri efectiv de o reușită personală și simți efectiv că poți să, cum să zic eu, să acționezi și vei acționa foarte rapid cu acest cavaler de spade. Această schimbare va veni într-un mod foarte rapid. Trebuie să vă spun că o idee foarte bună care îți va veni în această săptămână, o idee foarte bine gândită, care o vei duce până la capăt. Este o carte foarte bună, mai ales pe zona asta a muncii, care poate simboliza poate un nou job, o afacere proprie sau un bun moment de a cere ceva referitor la cariera voastră profesională. De asemenea, dacă vorbim de bani, sunt vești bune, dragilor. Se va concretiza ceva material, că ține de deschiderea unui local sau unei afaceri, că ține de, nu știu, niște bani care cumva la care nu te mai așteptai, dar care vor veni, dar vin în urma succesului personal. Dacă vorbim de dragoste, se pare că lucrurile vor merge mult mai bine și pentru unii dintre voi chiar poate apărea o nouă reîmpăcare, mai ales pentru cei care sunteți distanțați. Cei singuri aș spune că vor trece la acțiune. Vor trece la acțiune pentru că își dau seama că, bun, iubirea vine, neprevăzut vine, dar și noi cumva trebuie să ieșim în întâmpinarea ei. Iar de acest lucru trebuie să țineți cont. Ce spun cărțile? Sfatul cărților vine cu moderația, zodia Săgetător, care spune în felul următor: moderația ne vorbește foarte mult de echilibru. În această perioadă fiți echilibrați, fiți moderați. Încercați să obțineți acea, cum să spun, acea sinteză, acea armonie. Autocontrolul este foarte important pentru voi în această săptămână. Mai ales când vorbim de instinct, când vorbim de emoții, când vorbim de acțiune. Se recomandă cu ajutorul acestei cărți, moderația, să începeți să aveți o viziune pe termen lung, să gândiți pe termen lung. Și aș mai zice că este foarte interesant, acest arcan major este guvernat de către Jupiter. Pe lângă zodia Săgetător, trebuie să știm că Jupiter este guvernatorul Săgetătorului și eu aș zice că putem vorbi de acea cunoaștere. Săgetătorii sunt recunoscuți, sunt aventurierii zodiacului, sunt cei care în permanență sunt curioși, în permanență vor să afle cât mai multe, da, sunt foarte buni autodidacți. Iar faptul că la voi se află cartea pe poziția sfatului, asta îmi spune că cumva, cum să zic eu, să fiți cât mai măsurați, cât mai echilibrați. Să încercați să evitați conflictele în această perioadă și se pare că și capacitatea voastră de a vă adapta la noi situații, la noi persoane, este un pic mai mare față de un mod normal.
Vin timpuri de schimbări substanțiale pentru voi, dragilor, și este un moment tare bun să analizați și să vedeți exact toate variabilele. Este un moment tare, tare bun pentru acest lucru în această săptămână. Iar cât privește acest 10 de spade, este singura carte, să zicem așa, cu o tentă negativă, este gândul vostru de a nu fi răniți, de a nu suferi. Dar se pare că chiar nu este cazul. Haideți să vedem. Și chiar dacă, să zicem că poate unii chiar treceți printr-o perioadă de asta mai nefastă din, nu știu, lipsă de încredere sau cineva care v-a rănit, să știți că asta nu o să vă omoare. Asta o să vă facă mai puternici. Haideți să vedem ce mesaj important mai am pentru voi, dragilor din Leu, pentru săptămâna 22-28 decembrie. Ce frumos! Este de fapt un îndemn, în mare parte are legătură cu acest arcan major. Lasă-te purtat, ca să zicem așa, de o vindecare completă. Și ne spune așa: deschide-te către a iubi, către a avea compasiune. Deschide toate aceste lucruri forței Universului, care îți vor aduce ca și suport atât din punct de vedere fizic, emoțional și spiritual, acea vindecare pe toate nivelele. Este de fapt un îndemn în care compasiunea, iubirea, înțelegerea, răbdarea, echilibrul te pot ajuta, iar forțele universale, divinitatea, cine vreți voi, cumva își aduc aportul și încearcă să te susțină pe toate planurile, atât din punct de vedere fizic, cât și din punct de vedere emoțional, dar și spiritual. Te vor ajuta să te vindeci, te vor ajuta să vezi viața, lumea, oamenii cu alți ochi. Este un sfat, este ca o completare, ca să zic așa, de vindecare pe toate planurile. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această ultimă săptămână întreagă din acest an 2025. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și mulțumesc și doamnei Mia Mureșan pentru sfaturile bune și multora dintre voi care s-au preocupat. Pe dânsa o rețin pentru că este o abonată mai veche și în permanență eu chiar citesc, să știți, comentariile voastre și în măsura în care am timp, ați văzut că vă și răspund. Așa că vă mulțumesc tuturor pentru faptul că v-ați preocupat. Și trebuie să vă spun, să-i răspund și doamnei Mia, chiar dacă vocea mea a fost așa cum a fost, consider că am o datorie față de voi, pentru că eu fără voi n-aș fi ajuns aici. Și mi se pare că este ceva, așa cum pot, trebuie să-mi fac datoria. Asta am aplicat-o atât la nivel personal, familia mea, și ăsta sunt. Oricum, eu vă mulțumesc tare mult pentru urările de bine, sunt aici alături de voi, încet, încet vocea mea își revine strong, știți cum e, nu mor caii când vor câinii. Acum, această săptămână este importantă pentru că avem Sfintele Sărbători de Crăciun. Și eu vă doresc să aveți parte de sărbătoarea Crăciunului, de multă căldură, căldură umană. Să aveți parte de acea generozitate pe care și voi cu siguranță o dați la rândul vostru. Să aveți parte de lumină, de lumina aia vindecătoare de care avem nevoie cu toții, mai ales în anumite momente, pentru sufletul nostru, pentru spiritul nostru. Să aveți niște sărbători de poveste, să aveți un Crăciun magic, alături de cei dragi vouă. Chiar și cei mai triști, le doresc ca această tristețe să nu umbrească speranța, să nu umbrească optimismul și să vă ajute să mergeți mai departe.
Pentru că, așa cum v-am povestit și despre acea roată a norocului și a destinului, viața așa este ca un val. Așa că, dragilor, până la următoarea lectură, tot binele din lume, încă o dată Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat tuturor și numai bine. Și desigur, să fiți iubiți, dragii mei.